Deștepți. Cred că o să trebuiască să facem școală de radio cum face poliția cu aia, să moare dacă nu. Ziți unde ești? Acum luai Geu, localizai mașina aia de o furară ăștia. Mă duc să o repar și vin la voi. Pune-le Poți să pe puneți pe mine mine. sau pe... Vină pe mijloc. Băieții de pe partea asta vor avea postații care nu, că nu mai au loc să țină ciupercile și să mai vină băieți să le ia ciupercile. Da, Eu sunt în mijloc, cine vine să-mi dea ciupercile sunt în mijloc. Bia, mă auzi unde ești? Asta aici cu Bambi, mă uitam că erau Pune-le câțiva jos, care că le iau vorbeau să de vină jos. să le ia ciupercile niște Cu băieți. ciupercile sunt eu. Aruncă-le jos. Cu mâinile sus. Bă, Bea, ia stai mă. Stai un pic. Mă, tu doar atâta ciuperci cules? Tu doar atâta ciuperci acasă culegi? Aaaa, Raule, tu ești. Da. Eu nu culeg. Aduceți și percile aici la mine care le-a strâns și cât aveți.